Uneori poate fi destul de greu să depistezi un mincinos, mai ales dacă acesta are un talent aparte în acest sens. Însă dacă o persoană oferă descrieri bogate despre cine, ce, când, cum și de ce, este foarte probabil să spună adevărul. Cei care dau detalii puține au șanse reale de a fi mincinoși, dar nu neapărat mereu. Folosind acest test foarte simplu, oamenii pot separa adevărul de minciuni cu o acuratețe de aproape 80%, au descoperit cercetătorii de la Universitatea din Amsterdam. Când vine vorba despre depistarea mincinoșilor, de obicei încercăm să folosim cât mai multe semne în evaluările noastre, mimica, detaliile, etc. După atacurile teroriste din 11 septembrie, de exemplu, personalul de securitate al aeroporturilor din SUA a fost instruit să caute 92 de indicii comportamentale. Poligrafele, numite în mod obișnuit detectoare de minciuni, combină diferite inputuri fiziologice, cum ar fi tensiunea arterială, ritmul cardiac și ritmul respirator, pentru a detecta posibilele minciuni. Pentru a depăși aceste probleme, un cercetător și colegii săi de la Universitatea din Amsterdam au decis să încerce o alternativă radicală. Ei au instruit pe participanții la un studiu să se concentreze doar pe un singur indiciu, nivelul de detaliu din povestea unei persoane, și să ignore orice altceva. Ne-am gândit că adevărul poate fi găsit în simplitate și ne propunem să renunțăm mai degrabă decât să adăugăm indicii atunci când încercăm să detectăm minciuna, sunt de părere cercetătorii. Într-o serie nouă de studii, 1445 de persoane au fost instruite să ghicească dacă declarațiile scrise de mână, transcrierile video, interviurile video sau interviurile live sunt adevărate sau false. Participanții la studiu care s-au bazat pe intuiție pentru a detecta minciunile sau care au folosit mulți factori pentru a lua decizia nu au avut rezultate prea bune. Cei care au fost instruiți să se concentreze doar pe nivelul de detaliu au putut separa adevărul și minciunile cu o acuratețe de 59-79%, relatează playtech.ro.